Salutare, salutare prieteni, acesta este al... Ăsta este primul episod din noua noastră Epic Puzzle Maps, adică The Dropper Da, 2, ca e pai mai Cthulhu vs. șmecher. Darwin. Mă rog, nu contează chestiile astea, sunt detalii pe neimportante. Da. Detaliul important este că vă mulțumim tuturor celor care ne-au ajutat să strângem 1000 de vizualizări. Deci le mulțumim tuturor celor care au contribuit la această realizare. Big Și love. sperăm să ajungem până la 100.000 de vizualizări, ba chiar mai mult. Ne gândeam ca la 100 de subscriberi să facem un giveaway. Da, Minecraft sau vedem noi ce joc găsim. Da. În fine, hai să citim ce scrie pe aici. Bun, F5. One goal. Survive the fall. Hai că nu mă interesează chestiile astea. Don't break blocks. Video settings, Render distance far. Avem o problemă. Normal. Da, stai că Brightness bright, pot spune eu clouds pe off. far. Lamp off, lamp. Gata. Default. E bine cu lag-ul. Reduce lag, graphics fast, performance power saver. Cum dau mă performance power saver, că asta chiar Options. Video settings. Stai așa că zic acum. Nu mai este chestia asta, că asta e mapa din Advanced 1. OpenGL îi dau drumul, ca să fiu sigur. Nu, lasă-l așa. Ok. Mapa asta e mai veche ca 1.7 și de Deci reset levels and scores. Ok, nu a apăsat butonul ăla. l-am apăsat. Nu ăsta mă FM. Să nu apeși butonul ăsta. Ești prost. Problema e că nu ne duce unde trebuie. Enable. Da, enable. Dă ăsta, cum îi spune, comanda Command asta. block true. Da. Pune pauză. Bun, așa, sperăm că... Acum să dăm click-ul pe ăla și să vezi că acum merge. Da, 3, 2, normal. 1, gata, merge, mă! Game mode has been... cred că ne-a băgat în... Nu, cădem! Nu, ne teleportăm. Ba da, cădem! Ai apăsat-o ca un bou de 2 ori. Și tu unde ești, că nu te văd? Eu scad în void. Stai că nu te văd. Eu cad, dar nu știu ce dacă se întâmplă. Și eu cad la fel. Gata, s-o ca așa server. Direct connect, join server. Aha. Fuck. Cred că trebuie să apăsăm numai o singură dată. Da, pe vina ta. De unde să știu eu? Sunt prost. E bine că recunoști. Acum nu mai pot să dau login. Acum trebuie să dau refresh la server, ba pula. Adică să restartez. Da. Stai, server closed. Fix când dădea downloading. Du-te mă de aici că trebuie să dau restart la Bun, server. stai că pun pauză. Bun, gata. Mamă, ce viteză am. Da, cred că ne-a dat speed boost de la. Hai la level 1. Asta e 1? Ok. Da. Dai click-ul. Cadem. Tu unde ești? Nu te văd. Eu sunt ca aici. Gata. Așa, bun. Unde ești? Eu? Nu mă vezi? Unde ești? Eu sunt într-o cameră colorată. Gata, acum am venit și eu. Ok. Am... Fii antenă. Once the button pushed, you will be teleported. TP works with reality. Ce dracu faci? Ca... Am Fuck. murit. Și eu. Ăsta e de dropper. Apeși pe butonul ăsta și sari pe ăsta galben aici unde sunt eu. Și cade în apă. Bă, Fuck. pula. Bă. Ce mișto e ăsta, bă. Am ajuns jos. Am găsit un diamant să-l băgăm în chest. Ăsta e scorul. Fuck! 3 failuri. Eu am 1. Adică te aștept aici că trebuie să apăsăm un buton. Pe ăla galben unde am stat eu. Eu am uitat să dau pe ăla galben. Stai pe ăla galben, că o să cazi aici în astea, în apă. Ce tare! Ți-am zis că e mișto mapa asta. Super. La diamantele?
Am luat eu și le-am băgat în chestul ăla. Dă și tu aici. Gata. Level 2. Da, Ai dat? da. Ok. Bă, ca direct. Oh. Cred că trebuie să dau și eu. Trebuie să dai și tu, da. Aoleu, ca direct. Vezi, Bă. cazi pe mijloc. Așa. Perfect. Ce scrie aici? Like a boss. Once the button... Am 4 fail. Hai mă, că nu poți citești din cauza asta. Da, Once the button pushed, you will have 5 seconds to run to the center of the room. Stai, ce faci butonul ăsta? Push the red button to go back... to the first room. Deci, trebuie să fugim aceea, pe ăsta galben. așa. Ce? What the fuck? Find a way to reach the bottom of the level. Să suși pula. YOLO! Fuck! Boom! Uite să apăs din nou pe buton. Shut. Nu a apăsat de 2 ori. Am apăsat odată. Și am apăsat și eu odată. E dacă ești... Trebuie să sărim în altă parte, înseamnă. Oh, văd pătrățelul! L-am luat! Eu am sărit în altă parte ca un bou. E un pătrățel cam mare. Hai Stai că acolo, te că aștept vin aici și eu. jos. Stai acolo. Tu ai luat în direcția asta. Unde am sărit prima dată? Am văd pula. Ce ți-a picat? Dar diamantele unde sunt? În ender chest. Stai așa că vine. Așa. Ok. Vin Le-ai băgat în ăla, în ender chest. Dar nu mi-ai dat niciun diamant. Nu ți-a dat? Tu nu mi-ai dat nimic. Eu l-am băgat în ender chest. Ok. E bine să... Uite, puteai să stai și pe aici. Ce zice aici? Push the button to go back to the first room. The black button, așa, Gives boost the- for a few seconds, find the Give diamond boosts hidden in the level. in a higher level. Să mai duce dracu sus. Mi-a dat un boost. Hai dinapoi. Poți să stai. Da. Ca să te duci mai sus acolo. Eu No. m-am dus înapoi. Haide, căzi în apă! Fuck. Haide mă înapoi aici. Nu că vreau diamantul. Dă-l dracu de diamant. Vreau diamantul. Nu pot să ajung la el. Nu miezo. Hai, cazi în apă, Hai, cazi în apă, lasă. cazi în apă! E măta. A Dă-l fost pe ăla dracu. albastru? Dă-i pe la albastru acolo. Ok. Vrem diamantul. Hai de aici la 3. Dă-ți și tu odată. Cred că... Ba nu. Stai să sting. Ok. Nu știu ce, dar mi-am impresie că serverul s-ar putea să crasheze iarăși. FPS-ul e bun, deci... Și eu am impresia că... Da. Ăsta nu s-a... Mapa asta e uriașă. Gata. Crash. Da. Poate pornește. Așteaptă. E fresh. Join. De ce 2 din 20? Nu cred că pornește. Da. Da. Mhm. Mă rog. Pauză. Mă ești, mă. Gata, am apăsat click. Și nu merge. Am apăsat pe level 4 ca post. Level 3. Așa, gata. Te văd. Post. Ești un post. Stai. Dă-i drumul la video. Da, am dat din mult drumul. Don't see the water, just reach the floor. Ok? A well? Fuck. Nu a apăsat pe el. 5, 4, 3, 2, 1. Shit! Eu n-am uit. Pula! Ok, gata, știu ce trebuie să fac. Și... Mort! De ce am uit? Mort! Da, de ce am uit? Nu e corect. Ai căzut pe el și a fost lag, cred, și nu te-a pot să omorât. dau Și nu pot respawn. să-mi dau respawn. Nici eu. Cred că serverul meu are o problemă.
crezi? Da. Da. Hai să facem altă mapă, că asta mă enervează. Dar lasă-mă, bă. Păi stăm Gata, atâta la să... mine e downloading terrain. Și respawn, gata. Modat. A, gata. Respawn, gata. Trebuie să facem tot timpul. Nu te văd, dar probabil că Sunt lângă tine. Fuck! Ai murit mai jos de mine. Știu. Asta îmi place. Ok, eu de data asta o să cad drept în jos, n-am reușit. Bun, mapa asta e mai grea decât credeam. Dar butonul ăsta ți-am roșu zis. ce faci? Ha? Butonul ăla roșu ce faci? Nu știu. Fac. Fuck! Aproape, corect? Vreau să văd ce faci butonul roșu. Ce buton roșu? Ăsta. Nimic. A, ne duce la început, mă. A, da. Fac. Îți vin înapoi acum. Level 3. Ok. Cade, dă-te bă că cade. Tu cum ai trecut? Cu tupeu. Cu talente. Cu talenturi. Hai că săr. Fuck! Fix pe colțul colțului. Ok, bun. Cred că ar trebui să-mi dau render distance-ul pe far. Păi da, tocmai de... Oleo, ce aproape era. Options. Nu, music. Video settings. Render distance. Nu, nici chiar 14. Pula! Du-te înapoi. 10. De ce am căzut? A, ai dat tu pe buton. Da. 10 ceancuri, atâta că porn prea mult. Eu am 16 ceancuri și merge ca de obicei se Dar ce vrei, mă, eu n-am atâta ca tine. Am și procesor mai slab și chestii de-astea. Am ajuns jos. Și eu. Jos. Eu sunt jos. Pis jos de tot. Trebuie să mergem la săgeata aia. A, iute-o. De ce mergem așa încet? Naiba să mă ia. Ce buton apăsăm? Nu știu, baiolo, V, albastru. La început. Deci apăs pe negru. Nu apăsa! Am apăsat deja. Și ce faci? Momentan nimic. Te duci undeva? De la început. Hai la 4. 3. 3! 3 doar ce l-am făcut. Ba nu-s chesturile. Ești tu prost. Ești un bou, că are lumina aprins de desubt. Serverul iar o să crashezi din cauza ta. Da, de ce din cauza mea? Din cauza ta, ca așa zic eu. Ceva că prostești. Mamă mia, gigantică mapa asta. Crash. Nu, n-a fost niciun crash. Gata, și ai venit. Da, Ok, deci level 4. Click. ce aici? Gata. Simple. Nu înțeleg nimic. Stai, ce faci butoanele ei? Ce scrie aici? Memorize the symbols. Fuck. Să ține memorie, haide, n-am așa Deci, ceva, pula. Asta e un fel de a... 5, 4, 3, Săzi! Un fel de 2, 6. 1. O rață Ești ciudată. prost. Trebuie să trecem până simboluri pe lângă lavă. Da. Deci, dar de unde începe numărătoare? A, F, G, A, ăsta e, ăla nu e alfabetul. Cred că ăsta, A, e A. Ăsta e un fel A de și A. după aia ce A. Deci, ăsta seamănă cu un fel de B. A, B, deci ăla. Deci ăsta așa, ăsta, ești un gay. Nu e ăsta, Din ai reușit. apasă pe buton. Le luăm așa random. Ăla-i, ăla din dreapta. La pe care am picat eu? Așa,
Așa. Ăsta cred. Nu! Le știu. 5, 4, 3, 2, 1. Dreapta. Nu, am căzut pe obsidian. Stai că apăs eu. Fuck. Am căzut pe obsidian. Apăs eu. Tu stai sus acolo, că eu cobor încă. Da? Da. Mă, Eu am da. trecut de 2 Care e? Nu știu, ți le zic. Mă, M-am dus la început ca un bou. le-a putut la rând. Shit. Cred că ăsta e. Fuck. Am ratat ăla. De ce ești în pământ? Ăsta. Fuck. Ăsta. Haide. Sus. Cazi. Care e? Nu e ăsta. Știu care e. Care? Nu. Care, Urmărește-mă mă? unde cad eu. Dar nu-mi dau seama unde cazi. Stai cu fața cum stau eu E, aici. da. Aceea. Am căzut în lavă. Aceea. Bă, ce dracu. Până lavă trebuie să cazi. Până lavă? Da. Sunt pe Ăsta. Încă unul. Haide. Nu! Am căzut pe obsidian. Până lavă trebuie să cazi. Da? Da. Până ăsta din dreapta? Dreapta sus. Am dat dreapta jos. Stânga jos. Dreapta sus, stânga jos. Dreapta sus. Dreapta sus, stânga jos, dreapta sus. Ăsta nu știu. Am... Să-mi bag pula. Nu. Dreapta sus, stânga jos. Am căzut pe obsidian. Dar se duce automat ca prostul. Stai pe pătratul ăla din mijloc. Da. Mă scuzi. No. Fuck, am căzut pe obsidian. Și tu cazi tu pe obsidian. Dreapta jos. Dreapta. Fuck. Try hard. Haide. Mai pur. Uite, fix aici stau. Fuck. Dreapta jos, Aici. nu stânga jos. Dreapta sus, stânga jos, dreapta sus. Stânga jos. Da, stânga jos. Stânga jos, mă, Da, dar mă. nu te uiți cum mă uit eu, asta e problema ta. Tu znați, mânti. Stânga jos. Am căzut pe sticlă. Și aveai dreptate, stânga jos. Bă, dar cad pe sticlă, ce dracu? Fac, O să le visez la noapte. Știu. Da. Dreapta sus. Acum dreapta sus. Da. Înainte. Stânga jos. Nu. Să mă închinui. Nu. Scuzați dacă nu vorbim, dar... Ah, fuck. Ne concentrăm prea tare. Apăs eu. Da. De ce eu am 40? Pentru că tu ai căzut mai mult, ai fost mai prost ca mine. Am ajuns jos! Fuck! Du-te dracu să mă închinui. Îs jos! Ah, la. That sweet sensation.
Du-te așa, cum mă uitam eu, dreapta sus, stânga jos, dreapta sus, Sus și drept înainte. înainte și stânga jos. Stânga jos. Fuck, am căzut pe sticlă și nu-i stânga jos. De unde știi? Dacă ai căzut pe sticlă, cum știi? Nu, că scade cadavrul jos. Încearcă cum ți-am zis eu. Stânga sus, dreapta sus, stânga jos, dreapta sus, înainte, Înainte. stânga jos. Sticlă. Deci tot castul pe în sticlă nu pot să-mi dau seama. Pe sticlă. Dar nu se sparge la impact. E stânga sus la ultima. Stânga sus. Da. Stânga sus, nu dreapta sus. Am căzut ca prost. Ah, mă enervezi. Deci dreapta sus, stânga jos, Știu. dreapta sus, Nu mai repeta că te bat. înainte Mă enervezi. și stânga sus. Bă, mă enervezi. Taci dracu din gură. Bine. Tu, când îți zice omul să taci din gură, tu nu știi să taci. Așa. Like a boss. Și acum am început trebuie să o iau. Un oricare, că toate te duci la... Așa. Și vin aici. Unde ești că nu te văd? Ha, te văd. Acum dau click pe ăsta. Nu! Trebuia să dai pe ăla negru. De ce? Nu știu. Ce scrie pe ăsta negru? Nu scrie nimic. Așa, și acum la 5. Eu va pe negru. Deci eu Dă-i apăs pe el. eu apăs pe negru ca să-mi iau diamantele. Ia-le și bag-le în chestul ăsta. Ender chest. Dar încă n-a picat nimica. N-a picat nimica. Bine, vino încoace. De ce n-a picat nimica? Mami. Să te uiți pe tavan când vii. Uite-te pe tavan. Ciudat. Nu pot să le sparg. Haide la nivelul 5. 5. Doamne miluiește. Popa prinde pește. Te rog, nu spune că Așa. trebuie să ca... Așa. De asta vezi, mă. The 3. Click. 5, 4, 3, 2, 1. Uii, e un copac. Copacul dracu, te tai, Fuck. treal dracu. 5, 4, 3, 2, 1. E un pom pe care coborâm. Fuck. Stânga, stânga, stânga. Yes, no. Am ajuns tot mai jos. Trebuie să stau aproape de căcatul ăsta. Nu, I'm doomed. Fuck. Stânga. Oh, Dreapta. oh, oh, oh! Oh, fuck. Atât de aproape. Și trebuie să o iei pe dreapta. Am văzut apa. Am văzut-o și eu. Înainte să mor. Eu am ajuns tot mai jos, dar am murit pe pământ. Like a boss. Fuck! Am apăsat eu. Yes! Fuck yeah! Să sugi pula. Yeah! Să sugi pula. Floșicele pe câmpii. Fuck! Îți tot timpul frunzi din ale, dar cum dacă ai ajuns până jos? Îs jos. Hehehehehe. Pe bancă, mamă, ce mișto e harta asta, mă. Ai văzut? E mult mai mișto ca Better Together, dar mă... Da, să știi, mult mai mișto. Dar zic așa, de dropper. Hai mă, ajungi jos. Nu e, încă adică... Nici n-ai pornit bine și... Păsărele! Ciori. Porumbei mai mult, că astea nu-s negri. Fuck! Îmi vine să sparg butonul, serios. Nu poți, ești pe Am adventure. căzut. Cum sunt pe adventure? Ești pe adventure mode.
Da. Nu poți să spargi. Mă... Ah! Haide, mă. Ia-o până stânga la aia de sus și ține mai pe mijloc, așa. Stânga la aia de sus și țină pe mine. Da, grozav. Mulțumesc de sfat. Ești grozav, fiule. Ești o Eu sunt jos poliție. aici, te aștept. Foarte frumos. Ai încălzit saimalele? Ai încălzit saimalele? Da, pâine cu sari, ca lumea. Pâine Da, cu aici sai, de- să mănânci tu. Deschid chat-ul aici, văd de câte ori ai murit. Eu, 61 de 61 de ori. ori. De 61 de ori, eu. Fuck. Stau aceea, vorbesc cu floșcelii, cu Plantofil. păsărelele. Ești plantofil. Oh! Ah, fuck. Băi, să-mi O bag masă pula. mare aici. Nu pot să dau cu TP. Nu poți. De ce grohai? Da, cine grohăie? Tu. A, da. Fuck. Mai bine pui o pauză până când reușești. Veni. Ai dreptate. Gata, în sfârșit am reușit. Aici. What the fuck? Ah. Level 5. Dă drumul la filmare. 5. Am dat de mult. A, de atunci. 6. Am o să click. Ok. Ok, stelniță. Embryo. Ok. Embryo. Deci am... Bă, ne-a băgat nojia, ba Deci picioare. am sanity. No! Bă, ce... Bă! Căcat What the un- fuck is that? căcat un fetus. Hai de repede până n-apare nojia ca lume. Ce dracu e ăla? Un fetus. Copchile, suși pula. Bă, nici nu pot nu văd. Căcat. Am văzut apa, dar am ajuns până jos, dar n-am reușit să cad în apă. Unde ai fi tu, mă duc și eu. Copchile, suși pula. Bă, Dracu. am căzut, sunt pe mâna lui. Se inversează contoarele. Nu. Nu știu unde trebuie să mă duc. Nu se inversează nimica. Îs pe mâna lui, în sfârșit mi-a ieșit nojie. Îs în mâna lui. Fuck, am reușit. Să nu cad. Era apa acolo, dar eu sunt bou și am Gata, sărit ca un gata, bou. gata. A trecut, gata. Nojia. Și cum ce dacă facem? A dat cu piciorul? Nu! Hai, prost. Cum ce dacă fac? Acum stau eu aici să mă vezi. Ăsta e revenge-ul. Da, exact revenge. Fix lângă tine am căzut. Stai că mă uit în jos să văd unde dacă putem să ne aruncăm. Asta că eu știu unde trebuie să ne aruncăm. Da, tu. Gata. Dacă aș intra în mâna aia idiotă! Fuck! Cred că te ajung acolo la failuri. Până la 82 mai e. Unde dacă ai văzut tu, mă, că trebuie să sări? Fuck, ce aproape a fost. Te uiți la mine, ce faci? Îți gău și încăcatul ăsta și de... Nu văd că e noapte. Eu. Te-am văzut. Nojia asta mă omoară. Încerc să stai nemișcat. Da. N-am cum să stau nemișcat. Bă, sunt bătut de unul care nici nu s-a născut. Asta înseamnă ceva. Eu mă uit în apa asta să văd dacă ce-o fi. Cred că ai căzut pe de-astea, dar ai murit. Lângă ele am căzut, fix lângă. Nojia! Fuck, intră în apă. Try hard mode activated. Bă, eu sunt bețiv. Gata. Și dacă trebuie să facem
Came so far. Haide. Zi-mă că unde te să sari. Nu zic până ajung jos. Nu! Este! Eu sunt bețiv. Te să mă Și eu, stai așa să treacă beția. Te să stau în apă. Vino încoace unde sunt eu. Am câte puțin în apă și o să trec. Haide, vino încoace unde sunt eu. Stai. Parcur. Uite ce. Stai și că eu țin cu shift. Pălâna aia roz? Deasupra, da. Așa. Stai că nu mai pot să ies acum. Lasă că ești tu. Eu m-am întors aici. Lumină! Dă-i pe ăla albastru. Asta am făcut. Level 7. E mult mai interesant harta asta. Hai să terminăm nivelele după partea asta Da, și după și aia. după aia oprim. I'm dying. I'm dying! Unde mori? Crashează Ești server. aici. Gata, crashează server. Eu încă văd bine aici. Crashează server. Da, sigur crashează. Eu nu-l văd că crashează. Încă. Nici nu pot să-mi dau... A, gata, a crashat. Gata, crashează. Așteaptă o secundă. Ok. Join server. Da. Așa, gata. Gata. Pe mine m-a dat unde trebuie. Stai să-mi dau și unul. Gata. Hai să ne dăm brain. Nu te Acum văd. am trecut Am pentru un copil și acum trecem pentru un creier. Pe creierul lui copil. Bă, Bă! Ce dracu? Hai. Să nu mai pun, dacă îmi dau seama. hai de jos, hai de jos. Nu văd nimica de gheață, serios. Și așa e de distance. Sunt jos! Bă, da să suși pula, cum ai făcut? Am căzut pe între ele, cum să fac? Neuronii. Acum văd eu ce e ăsta, mă așteptam să cădem pentru un creier. Hai că te aștept. Da. Vei spun din nou pauză? Nu, să așteaptă nițel. Hai că am făcut ceva. Da, stai cu un pauză. 100 de failuri. E bine. 101. Eu sunt jos încă. L-aștept pe ăsta. Ah, ce dracu, din nu mi se încarcă. Eu nici nu-mi dau seama pe unde trec, când nu se încarcă. Stai să dau și eu ăsta mai mic, da, cu 10. Gata. Poate se încarcă mai repede. Da, mult mai repede se încarcă. Doamne, să-mi bag pula. Încep deja să disper. Mă anunț când ai reușit să treci. Aproape. Eu cad pe o bucată mai de gheață când cad. Fac. Din nou am căzut pe ea. O să avem până mâini. Uite. Îmi bag picioarele. Tu, isteț puri. Fuck. Poate dacă eu în dreapta se întâmplă mai bine. Nu știu ce să zic. Pălână. Deci, la dreapta, după aia puțin la stânga. Fuck! Este! Ai reușit? Gia! Haide. Mă Dau click pe ăsta negru. Sau cu lumină. Se face ziua. A, atâta face ăsta negru. Și diamantele noastre unde sunt? Cred că spun chesturi, dar n-ai abă să le ia. Stai. Hai de la ultimul și după aia încheiem. Da.
Deci tu click. Cred că se cașezi. Nu, așteaptă că pe cât ți carcă ție. Nu, da. Gata. I-am uitat. Trebuie să Gata. stai peste gardă. Holy shit! Hei, ce post. Bă, ce viteză avem! Eu doar am apăsat puțin pe... Oh, Ce s-a oh, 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 oh! Bă, Și eu cad, și eu cad, și eu cad. Gata. așa. Fuck. Fuck! Am căzut pe lume. Fuck! Fuck. Stai că n-am uit. Ă, Oh, ce post sunt. 111 failuri ai tu. Din cauza vitezei. Ah! Din cauza vitezei nu pot să mă coordonez. Fuck! Stai și cu poate reușesc să urc. Așa. Gata, eu urc înapoi. Unde urci? Eu urc pe lână. Nu o să reușești. Eu fac nivelul ca la carte. Stai. Fuck, am dat de... Da. Doamne ajută, Doamne ajută, am ajuns la final. Măta, deci măta, nu știu, să-ți moari prieteni. Adică să mori? Refreshing. Vino și tu pe asta. Ce am trecut pe lângă ele. Nu e așa de greu dacă îți ajungi la final. Vino și tu pe astea de sticle și nu mergi pe astea așa. Știu. Dă-te măta, lasă. Da, mișto hărțile astea la care le-a făcut. Zic, design-ul e mișto. Oh, ce prost sunt. Ești. Stai că văd niște chesturi. Poate ajung la ele. Fuck. Stai că știu eu ce fac. O să mă sinucid pentru echipă. Ce faci? Hai să Ce vezi. faci, mă? O să iau diamantele. Să mă sinucid pentru echipă. De asta sunt teste făcute așa. Oh, fuck. Gia, mă... Daniele! Ce? Să mori în China. Și tu trăiești în China. Eu merg așa încet. Mă... Treci pe pleasure plate-ul ăla și o să-ți dea. Da. Nu merg... Fuck! Swimming around in a vagina. Gândește la asta și o să-ți meargă. Da. Hai, vai. Oh, ce aproape a fost. Eu zic că în toată mapa asta o să ajungi la 200. Eu zic mai mult. Deci 200, deci 116 ai făcut doar în prima parte asta, după partea dreaptă. Oh, ce-am căzut pe între ele. Acolo unde-s despărțite și am bucăți, nu? Da. Acolo am căzut și eu. Bă, iuti, o mai fac o dată doar de... nu știu ce. Uite, sar după harta acum. Și o mai fac o dată. Ah, am căzut pe între ele din nou. Mi-mi place nivelul ăsta. Da, și mie. Nu e așa nașpa pe cât credeam. E frustrant, dar îmi place. Ia, one try, haide. Gata, l-am făcut. Iarăși.
Sui pula. Eu l-am făcut și a doua oară. Hai că te văd. Haide, hai că poți. Ușurel pe aici, ușurel. Hai, ușurel. Fuck yeah, nu pot să urc. Ți-a trecut ăla fix atunci. Oh, ia ce e acolo. Hai mă, sări aici. Cum? Ți-a trecut pe ăla. Știu, dar cum sari? Ți-a trecut bustul ăla. Înțeleg, dar cum sari? Nu sari. Sari jos, acolo. Și acum ce să fac? Jos de tot. Nu, Din lume. vreau să fac ceva. Uite așa. Da, mi-am dat seama. E vina ta, e vina ta. Bun, deci trebuie să mă mișc și repede. Ok, bun, poate acum dacă l-am... Unde ești? Am eu tot. Fac. Da! Așa. Yeah, Gia! Hai să facem și noi un outro de ăsta ca de băjeți. Te aici lângă ușă, băbăule. Find all 16 diamonds to unlock bonus level. Ah, ce mai speria, bă. Credeam că am skin-ul Herobrine. Ce Credeam că am ochii lui Herobrine. Îmi stă din cauza la speed, îmi stă căcatul ăsta fix în față. Crosshair. Stai, mai bine. Deci acesta a fost al 8-lea episod din seria noastră de Minecraft. Încă o dată mulțumim pentru... Seria noastră de Epic Puzzle Maps. Da, mă... Am băut și eu puțin bei cu lămâi de la Daniel. Și Nu încă o dată știu, mulțumim acest pentru care. cele 1000 de vizualizări care ne le-ați oferit și sperăm să ne oferiți încă pe atât, chiar mai mult. Cum am mai spus, la 100 de subscriberi o să facem un giveaway, Minecraft sau alte jocuri, nu știm încă Da, care. vedem noi. Ok, salutare! Baftă!